Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Sunt aici cu Jumi și astăzi ne jucăm Pet Simulator 99. Uitați-vă, pe acolo este și Jumi. Nu am mai filmat videoclipuri cu Pet Simulator 99, am revenit pe YouTube. Și vreau să vă arăt ce peturi am. 3, 2, 1. Da, să scot acest mod. Așa. Și bam! Am 3 huge-uri. Huge Basket Bunny, Huge Clover Griffin și Huge Rock Squid. Astea sunt peturile mele, cele mai bune, bineînțeles. Mai jos am pe aici de ăștia exclusive, cum pot să zic. Și acum, dacă dați butonul de like, o să apare Jumi lângă mine. Aștept 3 secunde. 1, 2, 3. Ați dat like? Să apară. Boom! Și Jumi a apărut, băieți. Uitați-l aici. Uitați-vă câte peturi are. Uitați-vă, are și el acolo un huge. Eu am 1.000.000 de ăștia acolo. Da, un huge squid. Uite, am și un huge rock squid. Haide să luăm astea. Să-ți dau ceva. Asta că nu de acolo, de acolo. Stai, că mă duc să spun ceva. Ok. Dar nu știu să-mi scrie numele. Nu-mi da. Dați history. I-am dat și lui acolo. Hai să deschid acest gift, dacă tot. Da câteva diamante. Și aproape noi terminăm prima lume. Uitați-vă cât am jucat off camera cu Jumi. Uite, o să-mi dau spawn la 91. Îmi dau spawn la 91. A, da, și eu, chiar dacă am ajuns la 91. Bun, deci am ajuns la zona 92. Off camera. Uitați-vă aici cât farmez. Luăm din nou, la 91. Sunt la 92 acum, ca să ajung la 93. Uitați-vă. Jumi a ajuns mai departe că mine, el a jucat mult mai mult. Jumi a trecut la cealaltă lume, nu știu cum. Cred că e mai bun ca mine. Uitați un cadou. Bun. Ce faci? Mi-a dat 2 gifturi de alea. Nu, dar ăsta ce vrei? Uitați, am ajuns la Jumi. Jumi, tu ce cați aici? Ah. Stai și zona aia altă, de-aia zic. Hai să luăm ăsta. Ale. Da. Ce vreau? Dar ce tot vreau ăsta? Nu vreau nimic. O să mai facem videoclipuri și cu Pet Go, o să vedeți. Pentru că avem o surpriză pentru voi, nu vă zic. Dar avem surpriză și cu Pet Go. 95, la area 95. Dar vreau să vă zic ceva. Bun, a revenit, băieți, puțin. Suntem încă aici la 95. Vreau să vă zic ceva. Zi. Trebuie să apăsați pe butonul de like și pe subscribe. Da, apăsați butonul de la și de subscribe ca să vă atingem mai mult. Să facem... zi tu cât să facem și după zic eu. Eu zic să facem 25.000 de like-uri. Eu zic să facem 96 de milioane. Da, imposibil. Eu dacă faceți așa ceva, m-aș mira. Suntem la 95, aproape intră la 96, așa am zis chestul ăsta. Eu câte ne dă. Eu se aștept la... Dacă am... Nu pe aici. Deci aștept la 98. Ok. E bine că am huge-uri, cu huge-urile farmezi ușor, adică chiar nu e greu. Acum sunt la 96, aproape... Și o să testăm și cu alte joc, nu numai cu ăștia. Da, hai să deschidem un nou. Bun. Pegasus! Pegasus e bun. Pegasus e bun. Da. Aproape termin toată harta. Da. Vă știați că Pegasusul pe Pet Simulator X e un huge care nimeni nu mai poate să le... Ăla primeai cu 0,1% șansă când intrai pe joc, puteai. Dar era greu rău. Ne-am aplicat cățelii. Da, o să facem videouri și cu Pet Simulator X, că am mai făcut unul pe canal, dar o să mai facem. Uitați, am deblocat și lumea asta. Acum suntem la 97. Și tu unde mă vezi? Că îmi vezi huge-urile.
Da, ia. 3 Pegasus deodată! Mi-a dat 3 Pegasus, ia. Încă 3. 2 Pegasus acum. E Bă, bine! dar la tine strică norocul. Pet level up. Ok, pe duge. Ne uităm așa. Mă dă și pe mine Gasus. Eu da și lui Jumi Pegasus. Așa. Bun. Alex, aproape termin harta. Eu da. Dar tu ce? N-ai ajuns până asta? Eu am terminat deja. Știu. Asta cred că e da, asta e ultima zonă. De acolo să ajung în lumea următoare. Că am vrut să o fac pe video, n-am vrut să o fac off camera. Să o fac pe video să vedeți și voi cum e să ajunge acolo. Alex, să ne dăm amândoi cu racheta, o să fie fain. Da, bă. Până fac 90 de bănuți din aceea. Am și hoverboard. Te ajut și eu. Hoverboard. Am hoverboard cu pisicuță. Și gata. Și gata, băieți. Am terminat jocul. Am terminat jocul. Aici pe video cu Jumi. Hai, băieți. Adică am terminat prima lume. Că asta Alex, eu te aștept aici, mă vezi? Da. Haide. Bine. Da, să mă deschid puțin aici. La unul mergem amândoi, da? Da. Ok, am ajuns aici la... Oh, stați, că mă apare acum. Uitați, pisicuța. Am fost și noi la numai zone următoare. Da. Pisicuța de aur. Bă, deci de la început am ajuns până la 99. Da. Stai, eu puteam să primesc codela pentru ca să dau Robux. Aș fi acceptat, dar... Dacă am dat de clean atunci... Alex, haide. Uite, aștept. Stai, am un ghif. Alex, ai terminat harta. Știu. Al doilea copil. Ce copil, mă, bă, ce vise. Om. Stai, să hoverboard-ul cu pisică. Stai, 3, 2, 1 și... Mergem! Uitați, bă, zburăm cu racheta. Wow, cum s-a auzit. Și acum suntem la Tech World. Stați un pic că la mine se încarcă mai greu, dar la Alex mai ușor. Da, în sfârșit am reușit să ajungem, băieți. Cu atâta muncă. Cât am jucat și off camera. Adică în timp ce nu O filmam. să juc. Am ajuns aici și e și Jumi. Și Jumi a ajuns. Stați că... Stai, mă. Avem aici, uitați câte mașini avem. Ăștia din zona 1 multe din zona 1. Am venit. Unde e? Aici. Absolut. Am un tichet. Să-l dau? Se merită oare? Nu știu, dar eu vreau... Am dat. Și am dat, că și am un tichet. Ok. Am dat o carte de astea. Și asta poate să-mi pice huge, dar numai că n-am techii. Rainbow pets. Stai că vreau să-ți dau ceva. Gold pets. Stai că vreau să-ți dau ceva. Invite-mă. Stai. Așa, ți-am dat. Și îți dau și eu ceva. Dar nu trebuie. Înțelege că nu trebuie nimic. Ce vrei să-mi dai? Ok. Îți trebuie? Da, nu cred că am niciunul. Nu trebuia, dar Messi. Mersi că mi-a dat. Nu-l aveai și de asta ți l-am dat. Mulțumesc, bă. Plăcere. Dați ce Și trebuie să strângem bani. Ajung la Tech World. Cred că o să mergem și la fishing. Stai să vedem. E online before update. Update-ul o să fie în cât? 9 ore. Hai să mergem la fishing event, ia. Unde-i? Fishing. Da, uite aici. Eu M-am băgat. Stai. Dar putem să ne vedem amândoi. Știu. Stai, nu merge. Ba, mă duc! Nu spui. Da, te rog. Ba, da. Ba, nu. Dar vreau să văd. Am ajuns la fishing. Pentru prima dată sunt aici la fishing world, am intrat până acum, deși puteam. Dar n-am vrut.
N-am nimic. Ia. Ok. Un nou, ia, un ou. Dar n-are ce să-mi pice chiar așa bun și nici nu pot să-l iau. Hai, mă, Nu știu ce trebuie să fac. Ce cu jocul ăsta, băieți? Adică cu ăsta de fishing. Ciudat rău. Ăsta e altul jocul de ăsta. Mai știi jocul ăla care... Da, ciudat. A. Atâta trebuia să fac. Doar atât. Are o series. Ok, știi ce fac? Eu plec din zona asta, că n-am ce să fac. Stai! Pa, băieți, plec din zona asta. Păi n-aveam ce să fac în zona aceea. Ați văzut și voi. Bun. Stați puțin să ajungem. Aștept să mă bage. Bine, eu acum abia m-am trezit că e dimineața. Voi nu știu când o să vedeți clipul ăsta, eu îl văd acum. Eu îl filmez acum dimineața. Da, și vreau să vă spun cam atât cu acest videoclip. Ne vedem data viitoare, nu uitați de like, subscribe și share la prietenii voștri. Eu am fost Alex și Jumi. Pa, pa!